Start pregătirilor pentru alegeri la Dubăsari. Consilierii raionali din Dubăsari se pregătesc de alegerile locale generale. După ce au rectificat bugetul raionului, aleșii locali au aprobat candidaturile la funcția de membru cu vot deliberativ în Consiliul Raional Electoral de Circumscripție Dubăsari pentru alegerile din 5 iunie anul curent. Actualii consilieri au planuri diferite după ce, odată cu startul campaniei electorale, mandatele lor de ales local vor expira. Dăm posibilitate la tineri să ocupe, dacă au nevoie de profesionist, cu plăcere, dar nu mă... Ca să-ți de cuvință că am activat de ajuns. Voi înainta candidatura la mandatul următor, la consilierea noastră, sper să fiu de folos. În general, cred că și sper că noi continua activitatea pedagogică și dacă alegerile din 5 iunie vor trece cu succes, spre poate să continuăm să activez ca consilier local măcar. Pe 5 iunie, cetățenii Republicii Moldova vor trebui să aleagă 900 de primari și 12.000 consilieri locali, raionali și municipali. Necătând la faptul că expiră deja mandatul Consiliului nostru, au mai rămas practic 2 luni de zile, și a președintelui raionului respectiv, desigur că noi suntem obligați să organizăm activitatea normală a Consiliului, a serviciilor descentralizate, a tuturor instituțiilor din subordinea Consiliului Raional și sper eu că acea experiență, acel bagaj mare de muncă care a fost pe parcursul anilor stabilit în cadrul echipei noastre, va ajuta ca să nu se simtă. Pe parcurs ne dorim cu toți să fie o campanie civilizată. Este cel mai important. Comisia Electorală Centrală a publicat pe site-ul său atât cerințele pentru depunerea candidaturilor în cadrul alegerilor locale generale din 2011, cât și modelele de documente pentru partide, organizații social-politice, blocuri electorale, formațiuni politice și candidații independenți la acest scrutin.